Plângere penală pentru corupere de minore pe numele lui Cumpănașu. Hai să vedem dovezile. Deci avem un mesaj de la Alexandru Cumpănașu care zice: și horny. Nici nu vreau să știu ce se întâmplă în poza asta. Arată-mi... Oh, nu. Oh, nu. Deci e o postare pe SoundCloud care se numește Alexandru Cumpănașu se duce eleve, apoi se supără pe victime. Da, oricum, noi acum consumăm. Da, deci, Cumpănașu a candidat la președinție în 2019 și încă de atunci era o memă. Când va ateriza în realitate? A revenit de curând cu un cont de TikTok care se numește Profu Online, unde vrea să combată toate nedreptățile și corupția care se întâmplă în sistemul educațional. Sunt curios ce zice. Am zis că ar fi amuzant să ne uităm la contul lui de TikTok, dar omul postează minim 15 videouri pe zi. Uitați-vă la asta. Uitați-vă la astea. Toate astea au fost puse într-o singură zi. Cumpănașu, calmează-te. Ce că școlile din România sunt cele mai nasoale. Băi, nesimțitul, dracu, dar tu crezi că să tolerezi la infinit aici nesimțitule ce ești? Credeți că eu tot ce trebuie să fac e să știu totul de... Mă simt de parcă mă uit la un lobby de Call of Duty. Credeți că eu tot ce trebuie să fac e să știu... I'm coming home, I'm coming home. Tell the world Fan page Profu Online. What the fuck? Cumpănașul este în Fortnite! Cumpănașul este în Fortnite! Omul a făcut un video în care reacționează la el reacționând la Five Gang. Omul ăsta e la un nou nivel. Care a fost scopul? N-a avut nicio reacție. Să ne pierdem din timp. Ăsta a fost scopul. Acum te dai și la torturi. Poți să mai joasă. Bine! Să trăiți putere! Să trăiți șeful! N-am... Râzi! S-au auzit prea tare? Foarte greu să extragi content din Cumpănașu, având în vedere că toate astea sunt aici. Are un canal de YouTube, nu cred. Ok. Bună ziua, dragi elevi. Bună ziua, dragi elevi. Îi găsești canalul dacă îl cauți. Ce postează domnul Cumpănașu pe profilul lui de YouTube? Poem scrisoare către mojici. Scrisoare către mojici este un poem, o poezie pe care am compus-o în aceste zile și pe care o dedic poporului român și o adresez liderilor. Scrisoare către mojici. Cocalari bețivi și șmecheri ne facă reguli în fanare. Ok, nu mă așteptam la asta. Ce pot să zic?